Trează. Dai, pula mea! Ce-a făcut? Unde m-a făcut? N-am mai avut să-mi toca. Hai înapoi! Hai pe aici! Hai, băi! Îi dăm înapoi aici? Hai, odată și gata! Băi, stai acolo! Dă-i aici, dă-i în fața asta. Asta a plăcut? Hai că vine! Băi, nu te-i pula mea! Hai că dai startul de aici, pici acțiune! Bă, 1, 2, 3, la 3, plecăm! Hai, dai! Și! Hai, uite ca prost! Dai, plană! Ba, pula! Pula viața mea! Pula!